Fâșia Gaza arde, regiunea a fost bombardată pentru a doua seară la rând. Este promisiunea pe care a făcut-o premierul Netanyahu faptul că Hamas va plăti un preț greu pentru atacul terorist asupra Israelului. Cosmin, imagini de război, ne gândeam, ne obișnuisem cu războiul de lângă noi din Ucraina. Iată că avem imagini similare, imagini greu de dedus așa ca privitor. În Orientul Mijlociu, în Israel, granița cu Fâșia Gaza. Am mai simțit astăzi mirosul războiului din Ucraina într-o privință. Și Hamas și alte surse arabe ne-au inundat astăzi cu foarte multe imagini în care îi vedem pe israelieni suferind. Am văzut civili, unele dintre imagini nici nu pot fi difuzate la televizor. Am văzut copii, am văzut femei, erau luați ostatici, erau batjocoriți, unii dintre ei duși chiar în Gaza. Am mai văzut imagini care nu pot fi difuzate la televizor, de exemplu cu morți pe marginea drumului. Erau mulți israelieni care încercau să fugă, să evacueze localitățile pe unde trecuseră jihadiștii. Și în drumul lor către siguranță și închipuiau, găseau foarte multe cadavre pe lângă mașinile pe care le atacaseră jihadiștii. De aici și până la senzația că cineva vrea să obțină mult din aceste acte de terorism, nu e decât un pas. Mulți au făcut legătura. Cu Rusia? Cu Rusia, sigur. Este informația despre care tocmai am vorbit, și anume că ar fi fost antrenați de data asta luptătorii Hamas chiar de Wagner, iar oamenii care se pricep au făcut câteva comparații. De exemplu, la un moment dat se vede un tank care este distrus cu o dronă. Și, domnule general, întrebarea era cine are capacitatea acum, cine are știința acum de a folosi dronele atât de iscusit. Există doar două țări, Rusia și Ucraina. Oare cine ar fi putut să instruiască pe cei de la Hamas să folosească atât de bine respectivele drone? Sau după Iranul. Aceea. Sau Iranul, da. Iranul producătorul, sigur, dar nu știm dacă stau bine în acțiune, dacă știu să le folosească atât de bine pe cât știu rușii și ucrainenii. Foarte importante mi s-au părut mie imaginile pe care le-au dat iarăși sursele arabe, le-au dat publicității astăzi, din care înțelegeam cum s-a pregătit atacul. În care din nou, din dronă, culmea, vedeam cum erau lăsate niște mici proiectile în turnurile acelea, domnule general, de apărare de-a lungul zidului care apără Israelul de Gaza. Apropo, zidul ăla este de beton, iar către Israel mai există un gard de plasă care este mai înalt decât zidul de beton. De aici și pregătirea specială. Mulți, uitându-se la imaginile alea, sursele arabe se lăudau cu marea victorie, cum au făcut luptătorii Hamas să distrugă apărarea Israelului. Mulți, privind imaginile alea, au spus, e imposibil ca așa ceva să fi fost o improvizație, să se fi întâmplat de pe o zi pe alta. Oamenii ăștia au avut ajutor militar, tactică, antrenament și așa mai departe, au avut ajutor militar din punctul de vedere al armamentului, dar au avut informații. Au avut coordonare, într-adevăr, o coordonare impecabilă și surprinzătoare. Cristina, toți ne întrebăm ce urmează să facă Israelul. Astăzi ai avut o discuție importantă. I-am pus și eu aceleași întrebări ambasadorului israelian la București, care la rândul lui culege și el informații, și am vrut să aflăm exact aceste lucruri. Cine i-a antrenat pe jihadiști? Cum au reușit să intre în Gaza, să intre în Israel fără să știe nimeni de acest atac? Și ce are de gând mai ales să facă Israelul? Răspunsurile sunt date cu multă atenție diplomatică, pentru că, bineînțeles, nu vor anunța în avans, dar eu zic mai bine să vedem interviu. Ambassador, it's a very bad situation in Israel, ongoing still, it's a war. How come the Palestinians are still on the streets of Israeli's cities and towns fighting with the Israeli army? Anyone has any idea about how many they are? Yes, well, at this point we know that there was an invasion of about 1,000 Palestinian terrorists that enter about 22 localities inside Israel yesterday morning. And as of now, we've managed to control the situation in most of them. There are still three localities in which there are hostage situations that are being handled with care.
But at this point, I think we are starting to understand the scope of the attack and the damage that has been caused, the barbarity. So we are talking about, all in all, more than 660 dead. This is the numbers we are getting at this point. It's a terrible disaster. These are people that have no limits. What we've seen here is worse than we are seeing from Daesh. And this shows the determination that Hamas has to destroy Jewish existence, to destroy the state of Israel. And if they could, they would have continued. Hundreds of them are now dead as a result of the IDF actions. So we had our first priority to have control of the situation. A lot of forces got into the region, into the area. It took some time. But at this point, I think that we have managed to seal mostly the border. The attacks that are continuing for the Gaza Strip, most of them were thwarted at this point. As soon as we get control of the situation, I think it will make it easier for us to prepare to the next stage. One declaration was made today by a spokesperson of Hamas saying that they know that on a long term they will lose in front of Israel, but still they will continue to fight no matter what. After this situation will be ending, we hope sooner than later, what will happen with the people in Gaza, with those in West Bank? Will Israel impose more rules, more restrictions? Well, actually, you know, we can learn from the past that when we don't confront the extremists and the fanatics, we pay a higher price. Not only us, but also the Palestinians. So if we want to have any prospects for peace and stability, in which people can go back to their normal lives, this cannot continue happening when you have these extremists that are going to, as you said, fight no matter what. So as soon as their capability of fighting is reduced, then the prospects of getting back to a normal life will be much higher. How come they are so well armed and so well trained? Well, first of all, we must remember that Israel has withdrawn from the Gaza Strip with the hope that the situation will stabilize there, but Hamas took over the Gaza Strip and actually has hijacked all the needs of the population of the Gaza Strip to their agenda. And the fact that they have managed to develop this capability derives from the fact that they are using the resources that are being supplied by the international community and the trade that is being allowed by Israel in order to abuse the system and create these capabilities in an oppressive and criminal way. So this situation cannot continue. And many Israelis have gotten to this conclusion. And therefore, I think the dilemma of our decision makers will be to what extent to enter, to what extent to remove the capabilities of Hamas, and whether to stay there, whether to go deeper. All these questions will have to be answered. I cannot give answers at this point, but what I can say is that Israel is resolute to remove this threat. Ambasadorul Israelului la București, intervievat de Cristina Cireacu, toată lumea așteaptă să vadă care sunt evoluțiile, cum va arăta riposta Israelului, ce vor face statele arabe, ce va face comunitatea occidentală. Emisiunea Briefing se termină, doamnelor și domnilor, aici. Rămâneți cu noi pentru că urmează jurnalul orei 22 cu Radu Șerbănescu.